Bistro, gama de cuptoare profesionale pentru patiserie și panificație de la Bake Off Italiana. Indagra și Indagra Food, ediția 2023. Studiu Eurostat, România în top la alimentație necorespunzătoare. Pâinea fără gluten și cu zero carbohidrați. Bine v-am regăsit la Baking News! Sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! Principala caracteristică a cuptoarelor Bake Off din gama Bistro o reprezintă designul inovator, elegant și compact, cu linii îndrăznețe și forme moderne. Oțelul inoxidabil conferă întregii linii uniformitate și echilibru, iar materialele foarte rezistente asigură siguranță, robustețe, igienă, un consum de energie semnificativ mai mic și o durabilitate mai mare pentru componentele electrice. Cuptoarele Bake Off din gama Bistro sunt prevăzute cu un ecran LCD TFT Color de 7 inch, protejat de o sticlă de 5 mm grosime, cu funcționalitate multitouch de lungă durată în majoritatea mediilor, rezistent la contactul cu apa, praful și grăsimea, dotat cu o interfață simplă, intuitivă și personalizabilă. Cu ajutorul acestuia se gestionează programele și funcțiile cuptorului într-un mod complet și autonom. O funcție esențială pentru a garanta o coacere perfectă este cea de preîncălzire automată. Aducerea cuptorului la temperatură optimă înainte de a începe coacerea se realizează prin setarea programului dorit. Cuptorul va ajunge automat la temperatura de coacere, semnalizând când este gata și menținând temperatura până în momentul coacerii. În plus, precizia electronicii, simplitatea și claritatea pictogramelor panoului de control Vision conferă libertatea de a seta și modifica programele de coacere. Se pot alege și controla toate funcțiile cuptorului înainte și în timpul programului de coacere pentru rezultate optime de fiecare dată. Echipamentele dezvoltate de compania italiană Bake Off sunt distribuite prin Novapan din Brașov. Indagra și Indagra Food se vor desfășura în perioada 25-29 octombrie 2023 în cadrul centrului expozițional Romexpo, pavilioanele B1 și B2, precum și pe platformele exterioare. Târgul Indagra, organizat de Romexpo în parteneriat cu Camerele de Comerț și Industrie din România, prezintă cele mai noi tendințe din domeniul agriculturii, viticulturii, horticulturii și zootehniei, adresându-se companiilor de profil din România și din străinătate. La ediția anterioară, gradul de internaționalizare a fost de 29%, iar pentru ediția 2023 se așteaptă de asemenea participarea partenerilor din țări precum Germania, Grecia, Bulgaria, Republica Cehă, Italia, Ungaria, Moldova, Polonia, Suedia, Serbia, Turcia, Danemarca, Austria și Spania. Detalii pe artaalbă.ro. Conform datelor recent publicate de Eurostat, creșterea numărului de persoane din Uniunea Europeană care nu își permit o masă adecvată a continuat și în 2022. Statisticile arată că în 2022, 8,3% din populația Uniunii Europene nu și-a putut permite să consume carne, pește sau o alternativă vegetariană odată la 2 zile, în creștere cu un punct procentual față de anul trecut. În plus, ponderea persoanelor expuse riscului sărăciei la nivelul Uniunii Europene a fost de 19,7% în 2022, cu 2,2 puncte procentuale mai mare decât în 2021. Din păcate, și la acest capitol România ocupă un loc pe podium. Mai precis, poziția a doua, cu un procent de 43% din totalul populației de persoane expuse riscului de sărăcie. Cea mai mare pondere a persoanelor care nu își pot permite o masă adecvată a fost înregistrată în Bulgaria, 44,6%, Slovacia 40,5%, situându-se pe al treilea loc. În schimb, cea mai mică pondere a fost înregistrată în Irlanda, 5%, urmată de Luxemburg 5,1% și Cipru 5,6%. Mai multe pe artaalbă.ro. Tendința actuală în comportamentul de consum a dat pâinii în esență o reputație proastă. Pâinea în diferitele sale forme este bogată în carbohidrați, indiferent dacă este făcută din făină rafinată sau din cereale integrale, în timp ce consumatorii tind să prefere un conținut scăzut de zahăr și grăsimi și totodată ingrediente pe care să le recunoască. În acest context, grupul mexican Bimbo a încheiat un parteneriat cu un startup de panificație olandez, Zero Carb Company, pentru a lansa pe piață prima gamă de produse de panificație fără gluten și fără carbohidrați din lume. Zero Carb Company, cu sediul în Wageningen, este o afacere comună a Baker Wilting, o brutărie ajunsă la a treia generație care deține un laborator de ultimă oră în vederea creării de produse benefice pentru sănătate și planetă, și Top BV, un dezvoltator inovator pentru industria alimentară cu sediul în Wageningen, Olanda.
Gama se adresează grupului tot mai mare de persoane care caută opțiuni mai sănătoase, precum și celor care urmează o dietă fără gluten, cu conținut redus de carbohidrați sau keto. Pâinea concepută de Zero Carb Company își propune să reatragă consumatorii către categoria pâine, acum că este disponibilă și în varianta fără gluten și cu zero carbohidrați, menținându-și în același timp gustul atrăgător. Continuarea pe artaalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Doamnelor și domnilor, să aveți o săptămână plină de artă albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.